Deșteptarea cu Vlad, George și Luca la Europa FM. A trecut oarecum neobservat o știre care altfel ar fi incredibilă dacă nu s-ar petrece în România, în Republica Fantastică România. Așadar, Ministerul Muncii a verificat un eșantion de 1776 de dosare pentru pensiile unor persoane cu diverse grade de handicap. Din aceste 1776 de dosare, 1414 au nereguli, iar 200 dintre acestea conțin direct documente falsificate. Care vă să zică? Asta înseamnă că mai mult de 81% din dosarele de pensie pentru handicap verificate de Ministerul Muncii nu sunt în regulă. De fapt, noi nu avem handicapați, persoane cu handicap. Da, avem. Adică avem, dar avem mult mai puține decât așa pare. Părea. Așa pare. Da, asta observăm și în parcări. Da, asta exact. Vreau să zic, ați văzut persoanele cu handicap din România ce mașini au? Da, asta zic. Că dacă tu ești după mașini, îți dai seama că, de asta fapt... e o glumă, adică să nu înțelege. Nu, facem mișto de situație, dar... Toată lumea are bănuieli în privința asta. Dar este adevărat că ai dreptul la loc sau să pui cu sondă la pe mașină dacă transporti pe cineva, adică dacă e cineva din familie. Nu știm. Toți am observat niște mașini de zeci de mii, sute de mii de euro. Bun, asta e. Nu asta comentăm aici. Ci faptul că 81% din dosarele de pensie verificate dintr-un eșantion au nereguli. 200 direct dosare falsificate. Asta cumva, sigur că sunt mere cu pere aproape literalmente, dar îmi aduce aminte de verificarea făcută în urmă cu câțiva ani pentru finanțarea din programul Tomata, în care au intrat într-un județ și au făcut niște verificări și au descoperit că 80% din finanțări erau de fapt bani furați la propriu, direct. Și după aia nu s-a mai verificat nimic. Nu s-a mai auzit nimic. Revenind, comunicatul oficial precizează așa, și vreau să citez. Echipa de control a constatat că nu au fost respectate criteriile de încadrare în grade de handicap și sau procedura de evaluare complexă a persoanei cu handicap. S-a constatat că unele dosare conțineau documente care aveau inadvertențe. Medicii menționați în documente nu figurau la unitățile medicale respective, iar documentele depuse nu erau înregistrate la sistemul de evidență al unității medicale. Acum, asta poate însemna mai multe lucruri în același timp, pentru că de-aia viețuim noi în Republica Fantastică România. S-ar putea ca unele dintre neregulile din aceste dosare să fie benigne, greșele oneste, gen, o adeverință neștampilată sau o adresă greșită sau cine știe ce document imprecis. Asta înseamnă ori că e prea multă birocrație în domeniu, ori că membrii comisiilor care trebuie să verifice dosarele nu-și fac treaba până la capăt, ori amândouă deodată. Oricum ar fi, nu e bine. Dar astea sunt lucruri benigne. Persoana respectivă are handicap, nu are toate actele corect depuse la dosar. Se întâmplă, e evident că e posibil. De asemenea, faptul că 81% din dosarele verificate au nereguli poate însemna și că în acest domeniu stăpânește o corupție înspăimântătoare și că o proporție uriașă a pensiilor de handicap din România sunt date și încasate fără drept. Doar din rezultatele acestui control. Evident că nu poate fi avansată o concluzie fermă. Dar vă reamintesc că presa a relatat despre numeroase cazuri de medici care luau șpagă la foc automat ca să avizeze în fals dosare de pensionare în condiții deosebite, ceea ce ne poate da o idee despre amploarea fenomenului. Am avut multe astfel de cazuri. Este una dintre sursele cele mai profitabile sau activitățile medicale cele mai profitabile prin șpagă din sistemul medical românesc. Nu neapărat prin faptul că se iau șpăgi mari, ci că se iau șpăgi multe. Adică, iată, acum numai o săptămână s-a închis prin prescriere procesul penal al fostului șef al Serviciului de Expertiză Medicală din cadrul Casei Județene de Pensii Bihor, medicul primar Vasile Sălăjan. Domnul doctor Sălăjan a fost șef la comisia care dă ștampile pe dosare de pensionare medicală, să spunem așa. A fost șef între, nu e nicio greșeală, 11 mai 15 iunie 2015, adică același an. Da. O lună și 4 zile calendaristice. Dânsul a fost șef o lună și 4 zile calendaristice. Am verificat pe calendar, sunt 25 de zile de muncă în această perioadă. În aceste 25 de zile de muncă,
Domnul Sălăjan a luat șpagă de 491 de ori. Asta aici au documentat procurorii, că, adică poate ori fost mai multe, sunt minimum 491 de cazuri documentate de procurori. Șpăgile erau între 50 și 500 de euro, dar domnul doctor nu s-a ferit nici de cadouri în natură. Circa 19-20 de șpăgi pe zi. Da. Dânsul a încasat, deci domnul medic de la Comisia de Expertiză Medicală a încasat în aceste 25 de zile din șpăgi 90.370 de lei, 17.760 de euro, 100 de dolari americani, 20 de litri de alcool dublu distilat din fructe, paranteză, pălincă, da, datele din dosar, și două pachete de cafea, marca Lavazza, de 250 de grame fiecare, ca să încadreze diverse persoane într-un grad de invaliditate, să efectueze revizuiri medicale și să emită decizii medicale asupra capacității de muncă. Bun, presupun că nu toate cazurile respective au fost ca să inventeze grade de handicap. Unele le-au luat că dădea lumea și dacă dădea lumea, a luat. Să fie primit. Dar este aproape cert, spun și procurorii, că a făcut diverse revizuiri medicale și a încadrat în anumite grade de invaliditate. Evident că acolo s-a și lucrat să fie mai bine, dacă înțelegi ce vreau să spun. Deci dânsul a încasat o medie de 6.800 de lei pe zi din mită, fără taxe, fără impozite. Plus palincă. Pe tine asta te roade, că n-a plătit taxe. Da, asta e o durere. Hai că nu-și pagă în sine. Da. Bă, da, faptul că n-a plătit taxe și impozite, da, te roade, da, te înțeleg. Cam cât de mare era, sau continuă să fie, nu știu, încrengătura de interese și de complicități în acest caz, poate fi dedus și din faptul că acest dosar de corupție și luare de mită, altfel simplu, n-a putut fi încheiat cu o decizie timp de aproape un deceniu. Faptele s-au petrecut în mai iunie 2015. A tot fost amânat și dat de colo-colo până s-au prescris faptele. Câte mâini le-or fi spălat pe celelalte acolo? Cum să nu bănuiești că sistemul este putred până la măduvă? Și revenind la controlul făcut de Ministerul Muncii, cel cu 81% din dosare de pensionare pentru handicap viciate. Pe baza datelor despre care am vorbit mai devreme, Ministerul Muncii a sesizat deja procurorii. Ministrul Muncii, doamna Simona Bucura Oprescu, a declarat că, și citez, au fost sesizate organele competente, acolo există în acest moment anchete în desfășurare. Și am încheiat citatul. Acum, încerc să rezist la pericolul generalizării, chiar dacă apar asemenea situații uluitoare, poate că ele nu sunt regula. Poate sunt totuși excepții. Este inevitabil să fie și nereguli în domeniul pensiilor. Sunt milioane de pensionari în țara asta, iar bugetul pentru pensiile de stat depășește anul acesta 135 de miliarde de lei, adică aproximativ 27 de miliarde de euro. Cazul de la Bihor, de exemplu, este mărunt. Se adaugă și sumele pentru pensiile speciale, aproape 2 miliarde de lei. Deci n-au cum să nu existe într-un sistem atât de mare și nereguli. Problema e că nimeni nu poate spune cât de mare este proporția banilor furați din sistem pe baza unor dosare coafate să ascundă câte ceva. Ori aici este problema profundă și nu doar pentru domeniul pensiilor. În România, sume uriașe din fondurile publice se scurg printr-o sumedenie de borte date de persoane rău intenționate sau infractori de-a dreptul. Și în timp ce, în acest timp, statul rămâne aproape mereu indiferent față de această, i-aș spune, risipă sau furt. Dar statul pune mereu presiune din ce în ce mai mare pe aceia care totuși respectă regulile și își plătesc corect dările către stat. Și asta mi se pare profund incorrect. Avem mesaje, da, de la ascultători apropo de asta. Ne-a scris Laurențiu că ar trebui să se facă controle și în Neamț. Zice, eu am o cunoștință care este perfect sănătoasă și a dat ceva șpagă și s-a rezolvat. Stă internat fictiv 2 săptămâni la fiecare 2 luni. Și în felul ăsta totul pare legal, va primi între 2.500 și 3.000 de lei pe lună, pe lângă pensia pe care o are de luat din urmă. Sunt unele situații absolut anecdotice. Adică avem cazuri de localități în care sunt nenumărate persoane cu deficiențe majore de vedere,
certificate oficial pentru care primesc anumite pensii, dar care conduc, bine mersi, mașini, au carnet de șofer. Adică, știți, lucrurile sunt ieșite din comun. Pe mine ce mă deranjează? Nu sunt ieșite din comun, se leagă. Da, se leagă, uite că nu sunt ieșite din comun. Adică, bun, evident că din atâția bani, 135 de miliarde de lei, e normal că se fură, este inevitabil să se mai și fure, să se mai și ciupească. Dar unde sunt eforturile coordonate ale statului de a limita pe cât se poate acest fenomen? Dar nu, și tragedia e că de foarte multe ori sunt oameni, și avem mesaje de la ascultători și pe tema asta, care ar trebui să beneficieze de ajutor de handicap și nu-l primesc. Da. Sunt împiedicate să ajungă la banii ăștia de tot felul de formalități. De... Așa este, exact. Mai țineți minte cât scandal a trebuit să facă presa și cât de scandalizată a trebuit să fie opinia publică pentru a se schimba legea care impunea persoanelor care, de exemplu, aveau un membru amputat, un picior amputat, să se ducă periodic în fața comisiei de evaluare să demonstreze că nu le-a crescut piciorul la loc. Da, da, da. Adică statul, în multe situații, din păcate, statul acesta este... Tu zic, pe drept, e total tâmpit, domnule. Și absurd. Deșteptarea cu Vlad, George și Luca la Europa FM.